În urmă cu 50 de ani, Institutul Național de Teatru a solicitat pentru prima dată unor personalități ale lumii un mesaj scris pentru a marca Ziua Mondială a Teatrului. Dintre sutele de mesaje trimise, unul singur este ales pentru a fi citit pe toate scenele lumii. Acel mesaj este transmis în fiecare seară pe scenă, în ziua de 27 martie, pe orice scenă de teatru din lume, înaintea începerii oricărui spectacol care se află în acea seară, se joacă în acea seară. Mesajul din acest an aparține lui Brett Bailey, dramaturg, scenograf și regizor sud-african. Acesta este directorul artistic al proiectului Third World Bun Fight. Asta este și mesajul, că între toate nebuniile acestea care se întâmplă la nivel mondial, unde parcă toată lumea a luat-o razna, în orice comunitate, cât de mică, există o singură oază de liniște, teatru. Târgujienii s-au arătat interesați de mesajul care va fi citit în această seară și pe scena de la Târgu Jiu, odată cu lecturarea lui în alte mii de teatre din lume. De mulți ani. De când era student. Dar știți ce zi importantă este astăzi pentru Teatrul Național? Păi ne urcăm pe afiș. Trebuie să găsim. Probabil că e o sărbătoare a teatrului. Știți că în această zi, pe fiecare scenă din lume, se va cita un mesaj, același mesaj. Ați fi interesat să mergeți în seara asta să-l ascultați? Cu siguranță, da. Da. Aș fi, n-am mai fost de mult. Am zis că mă duc, dar n-am avut recitat? Ocazie. N-ați avut ocazie? Nu. Am lăsat așa de pe o zi pe alta. Mesajul lui Brett Bailey se va citi în această seară pe scena Teatrului Dramatic Elvira Godeanu din Târgu Jiu, începând cu ora 19, chiar înainte de începerea spectacolului Un cuplu ciudat.